În anul 2013, mai mult de 230 de milioane de oameni au plecat din țările lor și alți 700 de milioane au migrat în interiorul granițelor. Asta înseamnă că unul din 7 locuitori ai planetei este migrant. Motivele economice, sociale sau politice sunt principalele cauze ale acestui fenomen. Direcțiile migrației sunt multiple și nu se limitează la circulația din țările sărace spre cele bogate. Migrația are loc în și dinspre toate direcțiile. Conflictele sau dezastrele naturale sunt alte cauze majore ale migrației. Când taifunul Haiyan a lovit Filipine, peste 4 milioane de oameni și-au părăsit casele. Guverne și organizații internaționale fac eforturi majore de reconstrucție, însă revenirea la normal cere timp. De aici, oamenii au plecat mânați de furia naturii, dar alții pleacă să caute un trai mai bun, să experimenteze, să vadă, să încerce. Sunt oameni care refuză să-și trăiască viața așa cum e și vor mai mult. În drumul lor descoperă lucruri pe care nici măcar nu și le-au imaginat vreodată despre ei și despre lumea în care trăiesc. Pentru că nu știu ce îi așteaptă, unii nu sunt pregătiți pentru acest drum. Obstacolele se dovedesc prea greu de trecut. Vine un timp în care trebuie să se întoarcă acasă. Lumea lor nu mai este la fel pentru ei, acum când au reușit să ajungă atât de departe. Trebuie să o ia de la capăt, trebuie să nu înceteze să-și dorească mai mult, să nu își abandoneze visurile. Și pentru asta au nevoie de ajutor. My name is Adelaida Priscilia. My nickname is Adele. I came in Romania last 2012, last week of October. I came just because of the poverty. I am a single mother and I need to support to my daughter for education and. I want to work in Arab country and the agency said, why you don't want to go to Romania? It's a part of Europe. Just because it's a part of Europe, I want to see the snow in real. The first one, I want to see because it's my dream, honestly. I think if I go first to Romania, it's very easy for me to travel to another country if my contract is finished. So because I like also to visit London, New Zealand, and part of Paris, and Germany, Denmark. At first they were so nice, they were so warm. But later on, I saw the changes of the attitude of the female employer that I have. And that's it. That's why I decided to go out to that family because of the behavior that she showed me every day. It was so torturing to me. Thank you.
Here in Manila, you can find one agency to process all your papers to go to the other country. After that, if you finish your papers and everything, you must give a placement money fee to pay for the agency because they process all your papers and everything, of course. And then after that, they book you and everything to go to the country that you wish to. Sabi, bakit may perang may kontrata ka? Sabi ko, yun po kasi, ang nasa kontrata po kasi, mayroon every year, mayroon akong 21, kaming mga workers, mayroon kaming 21 holiday vacation. Sabi niya, bakit may kontrata ka bang pinanghahawakan? May papel kang pinanghahawakan? Sabi ko, opo, ilabas mo, nilabas ko. Nabasa niya doon ang 21 holiday vacation. Sabi niya, hindi ko perma ang naandito. Yung doon sa may pangalan niya na sa pangalan niya sa may taas may signature, sabi niya hindi ako ang pumirma sa kontrata mo. Sabi ko, kung hindi ikaw ang pumirma sa kontrata ko, madam, ibig sabihin hindi ikaw ang employer ko. Sa totoo lang, ang trabaho ko umaabot sa kanya ng alauna minsan, alauna imedya, alauna. Start ako ng 5 o'clock in the morning and matapos ako ng alauna, alauna imedya. In the contract, it was written there that my only job there is to taking care of the child, not some other things. But when I get there, it was all of the things in the house, I'm going to do it all by myself. Cooking, cleaning the house, washing the clothes, everything. Kaya hindi ko masabi na yung sinasabi niya na 400 daw yung allowance ko. Pero Sunday, hindi po totoo yun. Nagbibigay siya sa akin maybe one month, 200. Pero hindi po totoo yun na straight na 200 na 1 month. Kailan niya lang ako binigyan ng 200 allowance na 200. Before, nagbibigay siya sa akin ng 150, 120, something like that. It's okay with me to spend how many hours in doing stuff, something like that, but treating me nicely. That's the only thing I was asking them, but they didn't give me that. That's why I left to that house. Uneori obiceiurile locului fac imposibilă adaptarea. Cele mai mici gesturi capătă alte înțelesuri. Adele, Ruby și Kathleen nu au fost pregătite. Au ales să-și părăsească slujbele pentru care veniseră, să caute alți angajatori, dar au rămas fără contracte de muncă. Așa au ajuns să fie ilegal în România. I work as part-time employee in some employer. I think I have three employer in that period of time in Bucharest, not with the contract. They didn't want to give me a contract because it's for them it's too expensive. My previous employer doesn't like to give my permit, and then the agency take me to another employer without renewing my contract permit there in Romania. That is the time I am illegally working now there. So that is the time I asked help from asylum, from the immigration. But that time I'm not working legally in Romania because I'm under the protection of asylum seeker. So I think I said to myself, I think I don't want to waste my time here. I need to return home. Procedura de azil din România în faza administrativă este una dintre cele mai scurte proceduri din Uniunea Europeană. 30 de zile în faza administrativă, de la momentul când se produce interviu până la elaborarea deciziei, apoi urmează faza judecătorească. La depunerea cererii, solicitanții de azil sunt fotografiați, amprentați și li se eliberează un document temporar de identitate. Apoi urmează să participe la un interviu pentru a putea să explice motivele care i-au determinat să-și părăsească țara de origine. Iar după terminarea interviului urmează activitatea de elaborare a deciziei de acordare sau neacordare unei forme de protecție.
Elaborarea deciziei se realizează pe baza comparării a ceea ce solicitanții de azil au declarat pe parcursul interviului cu elemente obiective și verificarea unor informații furnizate pe parcursul procedurii de azil despre țara de origine. Toate informațiile sunt din surse publice, avem un compartiment specializat care verifică informațiile furnizate de solicitanții de azil din țara de origine. When they see that things are not as easy as they expected, you know, there are no mountains of gold, no free workplaces because everywhere it's crisis and they don't need, you know, Georgian or any other nationality workers when they cannot give employment to their own people. So they decide to, they already start thinking about coming back, but in many cases they don't even have money to buy ticket. Я минду да качерева, минду да свако ганаш го гадаусули кави да, а ми тоа го гадаусуде за асфала. Ага се проблеми би сгамо, ага сам сакуриш, ага се машин сус, хваје си го тавро вада. Трот сарм хон да им денирам, бизаро гама ке треба нем доро, утсеп гадаусуде за асфала да, и се цаведи нелегалура, гадаусуди тхетре биаре. Заан суда тај хаоџахши, магори јаро, толс. Паус, тај да се утраме ми удивар, сакар толу да. Цан суди ситуација и кој махсус, мол тиро од нејно ми удиво ти маграм, хмерти се не би тоа бери каргати кна. Ме а кеден бавурски мес информација ми бије, сам дрешит ауди, кутај си ден, чаупринди, харковши, киден, одесаши, одеси ден, молдоваши, кишиноши чаупринди да. Кишиновиден румински гадовид. Мин додаме Австријски цасла. Ано ахлобле би мелоде боден и кунда чапсули гави. Ано и ким педе боден ахла само ше Австрат ма онда рагаца. А као ли пеле би тахла акари коара пели кунда чапсули гави Австријски. Хода и кунда ме мушава ано часклистанави ме уредка светскавди мушава бас. Хода миро, аки данцавиди, ано чао пренди Украинаши, ано ак ми виза арчам јертвез, Словак етма арчам јертва виза, Литвам, Словак етма Литвам арчам јертва виза, чавиди Украинаши, Украини дан када веди Словак етчи, хода Словак елепс, хла и сети газлер би кондадес, са звари дарагаца, ано дами чирес ми уредрес, и се му мабрунес Украинаши. Украјини дан, ше веди Румињечи. Ши новши ручаве ди, пули кондо, сада сум одхаз доларам дека. Ај, таоши дерти сами греми тоа. Сан и сви кави ра тагиле би кави тоа. Таме сме на сада, таа на бисади, хак идек са, цкин кондо пехитка, сабле ликвени за. Сам, ме сами дрес, кавачерет акси да, веки треба кола за ахо, сазвари. Сада сарик, не ми хванете ме тиде. Таа не би идхе рамдени ундам ме тиде, пули рамдени километри ја ме тиде. Но ки ја обиција да самоздаати тоа, но самоздаати километри ја тоа, но сам деари ја, сустата рома сусто, ки саги кванто моби ба паракет. Пули спулзе звала пари, да ча ми хване ха ромели сазвари ја, мартла рома сусто, макам, ибра сазврам ден ми ми хванат да сагамонде ви хави, лусвауди да гаса, да мери че мит. Проте ми десек динари да чем, арц цурва вича диш, е када веди, динари за имитаро, свак за арм конда, да? Чула, арм са ди бар, рай, чакви до дерти хути метро, и хора, перзе ви деки дам, е шуа, шуа леди, хо, ерти хути екуси метри, за арм грума на маграм, е тук еха, укан, азри ярак дам, аз сикнема и сикнема, мити, када усури. Polițiștii de frontieră pot constata, atât la frontiera verde, cât și în punctele de trecere, situații în care cetățeni străini, terți mai ales, încearcă să intre ilegal în România.
Dacă cei care au trecut ilegal Pruto și au fost descoperiți în zona de frontieră solicită în oricare moment o formă de protecție, poliția de frontieră este obligată să ia un interviu, să anunțe Inspectoratul General pentru Imigrări și de aici începe faza a doua a procedurii privind statutul de azilant. Sunt mai ales cetățeni până în 40 de ani, de obicei bărbați, care tendința lor este să-și găsească un loc de muncă. Și în momentul în care sunt depistați la frontieră, cel mai simplu lucru pentru ei, pentru, poate și pentru a mai rămâne o anumită perioadă pe teritoriul României, solicită azil. Ce mi-a făcut azi, că ai făcut azi, țăan mămțonț, țăan mihoarț, ond finansura dacă cuvântul ne irad ve vermușau ve anu arare samușau ve bianu finansura anu ceirs centore ai cuvântul ne irad micul ce mi cuvânt ai ce mi cuvânt asupra ve vercerti mase vercaut sub tiraviți. Xodam. Rău Khan Ucraina și vii cauți mesaj cartelul și upronacle bal Khan Ucraina și Khan Belarusia și Khan ikit Khan akit mora. Sul ragaț ne irad ai mindoda ro ai sakartveloshi qopiliqavi sakartveloshi ragatsa mkhono da anu normalurat qopiliqavi mara ak imis perobebi ar ari akhlo namdelat ravi ai es We have met a lot of people who sold their apartments to migrate. And when they come back, they actually have no shelter. And sometimes this is families with small children. And the goal of this program is to, that is why it's called reintegration, because no matter how long they have been away, I'm not talking about 2 or 3 weeks or 2 or 3 months, but if there is several years and people come back, they really need to be reinserted into the society, especially when there are so many changes going on in every field. The aim of leaving the home country just to find employment and better income to support their family. They are just going to earn some money and then come back to Georgia, of course, and live peacefully with their family members, with their friends at their home country. But this period is sometimes taking 3 years, 5 years, 9 years, 10 years, and when they are coming back, this country is already strange for them. It's not their home country, because their family members also are getting used to receive some money for them, and then this person who was sending this money is already here, and then they have to support them, and it's very strange. Because of this, some of our returnees don't feel very good at the first time coming in their home country, and it's very difficult to them, and they need some time to get used to this new country. Abroad. Sa akin kulungan 'yan eh. kulungan ang abroad para sa akin, kaya nga lang malawak nga lang yung kulungan. Pero homesick ay talagang meron. Kaya lang eh pag nalilibang ka sa trabaho, hindi mo napapansin 'yun. Pakaramdam mas mabilis ang panahon doon kaysa sa panahon dito. Pero para sa akin, kaya lang naman taga pinupuntahan yung bansa na yung ibang bansa ay para lang naman sa kakaiba ang value ng pera dito. Tsaka pangalawa, iba yung, sabi iba na rin yung ano, iba yung bansa. May masaya, may malungkot. Tsaka may hirap, may ginhawa. Sacrifice para sa pamilya mo, gusto mong bigyan ng magandang future yung pamilya mo para maging masaya rin yung pamilya natin. Kaya lang kung minsan,
talagang di maintindihan ng ibang pamilya natin yung buhay natin doon dahil hindi sila naroon sa sitwasyon ko. Akala nila ay nagpapakasarap kami. Pero sana ay kung ibang mga babiyahe pa ay pag-isip-isip na muna bago sila pumunta doon. Paalis na ako. Kaya masaya na ako na ako'y paalis na sa tulong ng IOM. Sa tulong ng IOM, ligtas ako. Naramdaman ko na ligtas ako. At yun nga, sinasabi ko sa mga Pilipina na katulad sa akin kasi marami dito na mga Pilipina na tumakas din sa amo. Na kapag may problem, may ano kayo, huwag niyo nang ituloy yung pagtatago ninyo. May IOM na pwedeng makatulong sa atin. Principalele categorii de persoane care pot beneficia de sprijinul Organizației Internaționale pentru Migrație sunt străinii aflați ilegal pe teritoriul României, solicitanții de azil care doresc renunțarea la procedură, precum și cei care au primit o decizie negativă la solicitarea de azil. Aceștia află de posibilitatea repatrierii voluntare de la ofițerii Inspectoratului General pentru Imigrări, de la alți membri ai comunității din care provin sau din campaniile de informare ale OIM. Înainte ca migrantul să plece acasă, Inspectoratul General pentru Imigrări, la solicitarea OIM, emite certificatul de repatriere, un document care atestă faptul că el poate părăsi România. Cetățeanul străin care este depistat sau se prezintă singur la ghișeul formațiunii teritoriale pentru imigrări și este găsit într-o ședere ilegală, are mai multe opțiuni. Prima opțiune este aceea, dacă îndeplinește condițiile de prelungire a dreptului de ședere, îi se prelungește dreptul de ședere în condițiile legii. Dacă nu se mai poate prelungi dreptul de ședere, situația lui este ilegală de mai mult timp, îi se emite o decizie de returnare, care îl obligă să părăsească teritoriul României în 15 zile sau 30. Și mai are încă o opțiune, aceea de a se adresa Organizației Internaționale pentru Migrație pentru a se repatria voluntar în țara de origine. Pentru noi este mult mai bine să știm că un cetățean străin dorește să plece repatriat voluntar, nu mai stă ascuns, nu stăm noi tot timpul să vedem unde stau străinul. Se poate întâmpla orice pe teritoriul României, în momentul când rămâi într-o situație ilegală, ești cum ai fi singur. Migranții se pot repatria voluntar din România încă din 1993, iar numărul de cazuri a crescut de la un an la altul. Guvernul României susține repatrierea voluntară ca o soluție preferabilă altor forme de repatriere și a semnat în anul 2002 un memorandum de înțelegere cu OIM pentru realizarea unui cadru optim de desfășurare a activităților de repatriere voluntară asistată și reintegrare. Programul de repatriere voluntară, umanitară asistată și reintegrare este un program care oferă șansa unui nou început. Un program care oferă migranților cu ședere ilegală în România sau a căror ședere a devenit ilegală în România, posibilitatea de a se întoarce acasă cu demnitate, în siguranță și cu un mic bagaj pentru a începe ceva acasă, ceva constructiv și în folosul lor, personal, al familiei, dar și al comunității în care se întorc. Ce face concret organizația noastră prin acest program? Îi ajută pe migranții care doresc să se întoarcă de bunăvoie acasă prin achiziționarea biletelor de transport, prin asistență pe toată durata transportului, de la îmbarcare și până la sosirea în țara de destinație. Iar odată ajunși acasă, colegii noștri de la Organizația Internațională pentru Migrație din țările de origine îi întâmpină la aeroport pe migranți, îi însoțesc până acasă, după care încep o muncă de informare consiliere pentru reintegrarea în țara de origine. Consilierea pentru reintegrare este o etapă deosebit de importantă în program, deoarece asigură sustenabilitate, practic, acestei intervenții. Migrantul odată a ajuns acasă, având această posibilitate de a face o activitate
care să-i ofere fie un venit pe termen scurt, fie să înceapă, spre exemplu, o activitate de reinserție profesională, de să participe la un curs vocațional, să achiziționeze diverse materiale sau utilaje cu care să poată să înceapă o mică afacere, este un sprijin deosebit de important, care duce la reintegrarea practic în țara de origine și reduce riscul de remigrare. Înainte să plece din România, Adela a urmat un curs în care a învățat cum să-și facă afacerea cât mai profitabilă. Cu banii câștigați în 2 ani, Adela a plătit școala fiicei ei. Dar pentru că și-a schimbat locul de muncă fără un contract valabil, șederea ei a devenit ilegală în România. Nevoită să plece, fără bani suficienți să-și cumpere un bilet de avion, Adel cere ajutor Organizației Internaționale pentru Migrație. S-a întors acasă și a primit un ajutor de reintegrare. Ngayon may mother na tayo. Plano sana naming palagyan ng gawing tricycle, palagyan ng body at gawing yung service sa eskwela, sa mga estudyante. Tsaka kung ano man ay yung gagawing, marami kasi ang magagawa sa ano eh, sa tricycle. Pwede kang mag-deliver ng mga gulay, ganyan. Paano yun, tingin nyo pa, paano yun makakatulong sa atin? Ang malaki. Paano nga eh? Ay, unang-una, sa pangsuporta sa pag-aaral mo. Magkano ang income sa isang araw? Sa isang araw, kumikita ng 300 mahigit ang tricycle. Malaking bagay yun sa iyo. Tsaka naandyan na yan eh. Malaking bagay ang tricycle, ang mayroong tricycle. Araw-araw may papasok sa iyo. Pera. Malaking pasasalamat ko sa IOM. Very thankful talaga ako dahil tinulungan nila ako. Dahil doon, akala ko dapang-dapa na ako pagdating dito sa Pilipinas. Yan, simula ng pagbangon ulit. Binigyan nila ako ng pagkakataon na makabangon. Yun lang. Here in the Philippines, we call it a variety store, which you can buy piece by piece of any commodities. It helps us a lot. We get our daily food in our store because we also have a small canteen, as you see. I also get money in buying some of the medicines of my father. And in our daily needs, we get it from the store, from the earnings of the store. This one called caldereta. The ingredients of this one is potato and carrots with bell pepper. And we marinate the pork with soy sauce and calamansi juice. And with the peanuts and peanut butter on it. And tomato sauce. Patricia Batulan, he used his money to buy tools because he wants to set up an iron workshop. So he plans to make gates, doghouses, or any materials that is made up of iron. Aside from the reintegration money provided by IOM, he plans to seek assistance from the Philippine government because
Right now, the Philippine government has a program for Filipino contract workers who used to work abroad, and they give loans that they could use to set up small businesses. They give free trainings, free vocational training courses for Filipino contract workers. Sa tagal niyo na po nag-a-abroad, ano po yung ngayon na nangyari sa inyo sa Romania? Ano po yung natutunan yung lesson? Natutunan kong lesson malaki. Unang-una, naisip ko kahit anong hirap, siguro kahit anong hirap, kailangan tiisin. Tiisin ang hirap, tiyaga. Kasi isa alang-alang yung kinabukasan ng pag-aaral mo. Kasi katulad ngayon, ginive up ko yung ano, akala ko. Hindi ako magkakaroon ng problema. Akala ko tuloy-tuloy na kahit nakakuha ako ng mabait na amo ng pangalawa. Akala ko maraming akala na naisip ko ng time na yun. Kailangan pala magtiyaga, isipin ko yung kinabukasan mo unang-una. Persoanele care se repatriază voluntar cu sprijinul Organizației Internaționale pentru Migrație și cu sprijinul Uniunii Europene prin fondurile pe care le pune la dispoziție sunt persoane care odată ajunse acasă au șansa unui nou început. Stigmatul social este mult redus deoarece se întorc acasă cu un beneficiu important. Pot ajuta familia, își pot ajuta inclusiv comunitatea în care se întorc și atunci reintegrarea devine sustenabilă și astfel există potențialul de a reduce tentațiile de remigrare. Usually this journey of leaving home, going to a different country, then eventually going back home, normally is a very emotional experience for beneficiaries because, you know, they leave the Philippines with high hopes, but they get to where they're going and realize that life isn't as good as what they thought it's going to be. And then they go back with almost nothing. I think IOM is a good medium in terms of providing hope to our beneficiaries, to these returnees, because IOM somehow shows them that despite what happened to them on the place that they went to, they still have a way of continuing their life in the Philippines. They still have a way of having a better future at home. Thank you.
me how the world should be.